Am să spun niște lucruri care pot fi șocante. Eu când predic, mă bucur dacă îi doare pe oameni. Eu nu vreau să le placă. Vreau și să-i doară. M-am judecat cu Dumnezeu. De ce m-ai lăsat să mă chinui la facultatea de pedagogie? Pentru că m-am chinuit. Am crezut că mor. Da, pe două rânduri. Nu puteam să respir. Adică mă rugam pentru fiecare gură de aer. Măi, vrei să-mi faci necaz? Mă faci necaz cu frații mei. Eu am deja întrebări. Putem să facem dansul mirilor? Toți m-au părăsit. Sunt prost, tâmpit. N-a mai rămas niciunul. A fost greu. Am fost făcut iudă. Aveam părul lung până la umeri, plete. Sau n-am auzit pe nimeni spunându-mi cu ce aș putea să te ajut. Dacă m-ar fi întrebat cineva, măi, ce se întâmplă cu tine? Cred că aș fi izbucnit în plâns. Dacă vă spun, o să râdă oamenii de noi. Topim aluminiu. Pentru noi n-a existat varianta duminică mergem sau nu mergem la biserică. Ne-am pocăit și pocăiții duminica merg la biserică. Punct. Și-a ridicat mâna. Bă, nu știu ce rău puteam să fac pe lumea asta ca să le enervez atâta. Pur și simplu, eu cred că un sfert de oră m-a batjocorit în continuu. Na, atunci zice, fă o declarație. Îmi dă o foaie albă, fă o declarație aici. Că îți asumi orice risc și orice consecință a acțiunilor și a comportamentului tău la susținerea examenului de licență. Multă pace și binecuvântare și bine v-am găsit la o nouă emisiune Creștin cu Impact. Astăzi îl avem alături de noi pe fratele David Gabriel, pastor, baptist și profesor. Bun venit! Bine v-am Vă găsit. mulțumim că ați acceptat invitația noastră. Știm că sunteți o persoană foarte ocupată și că astăzi este ziua noastră liberă, dar v-ați făcut timp să fiți alături de noi. E, știi cum e cu ocupatul? Ne facem timpul, noi suntem stăpânii timpului și învăț pe cei mai tineri că noi suntem stăpâni peste viața noastră. Așa că noi organizăm timpul, mi-am făcut timp, mulțumesc de invitație, mă bucur să fiu cu voi. Știm că sunteți și profesor învățător. A fost visul dumneavoastră de când ați fost mic? N-aș putea să spun de când am fost mic, pentru că din copilărie copiii schimbă visele. Pe parcursul timpului fiecare visează să fie polițist, extraterestru, eu mai știu ce vrea fiecare să fie. Pasiunea asta pentru a educa pe alții mi-a venit după ce m-am pocăit. În perioada liceului nu am avut un ideal și n-am știut ce o să fac cu viața mea. Perioada liceului a fost o perioadă de nepăsare, aș putea să spun. O perioadă de nepăsare pe care o găsesc acum la copii și le spun uneori, îi atenționez, copii, găsesc că nu vă interesează viața voastră, viitorul vostru. În situația am fost și eu atunci, adică nu mă gândeam ce o să fac după liceu. Și am terminat liceul și n-am făcut nimic. M-am băgat la șomaj, se dădea șomaj, nu știu acum dacă se mai dă. Am luat șomaj după terminarea liceului. Ei, dar vara am dat bacalaureatul, toamna m-am pocăit. Așa a lucrat Dumnezeu. Dumnezeu s-a îndurat de sufletul meu. După ce m-am pocăit, s-a întâmplat ceva. Ca la o operație din asta de pe ochi, când ți se ia o ceață, când ți se ia o pieliță, ca la un spectacol, când se trage cortina. Pur și simplu s-a tras cortina și dintr-o dată mi s-a schimbat perspectiva asupra vieții. Ei, din momentul ăla s-a născut în inima mea dorința să fac ceva. Am stat și m-am gândit ce să fac, bineînțeles pentru anul următor, pentru că asta era deja toamna târziu, școlile erau începute. Și am avut timp până anul următor să mă gândesc ce aș putea să fac. Și în inima mea s-a născut dorința de a ajuta pe alții. Am avut niște frustrări în momentul în care m-am pocăit. Ca de exemplu, în perioada liceului nu mi-aduc aminte să mă fi întrebat vreodată cineva de ce am comportamentul pe care l-am, care sunt nevoile mele, sau n-am auzit pe nimeni spunându-mi cu ce aș putea să te ajut. Și am avut cursuri, am făcut ore de psihologie. Și m-am gândit, niciodată doamna de psihologie nu m-a întrebat asta. Am avut momente când, adunând așa și acumulând în mine energie negativă, datorită contextului în care ne aflam, dacă m-ar fi întrebat cineva, măi, ce se întâmplă cu tine? Cred că aș fi izbucnit în plâns. Poate și de aia, în momentul în care
am venit pentru prima dată într-o biserică evanghelică, într-o biserică de pocăiți și am auzit o predică în care cineva mi-a spus: este cineva căruia pasă de tine, este cineva care te iubește, este cineva care poate schimba viața ta, destinul tău, viitorul tău, veșnicia ta. Și când am auzit că acesta este Iisus, m-am agățat cu amândouă mâinile de acest Iisus. Ei, dacă aș fi găsit un om care să mă întrebe, na, nu știu. După ce m-am pocăit, totul s-a schimbat, gândurile s-au schimbat, perspectiva s-a schimbat și în inima mea s-a născut dorința de a ajuta pe alții. Adică să fiu eu pentru un număr de copii ce n-au fost alți profesori pentru mine. Pentru că frustrarea unde este? Profesorul intră la clasă 50 de minute, își face datoria și pleacă. Și nu alocă timp personal pentru copii. Deci, cum spun, mi-ar fi plăcut cineva să-mi aloce măcar o pauză. Dacă m-ați fi cunoscut la catedră, eu n-am fost profesor doar de catedră. În pauză nu m-am dus în cancelarie, doar la nevoie. În pauză am stat cu copiii pe hol. Acolo, pe bancă, să mai povestim. Și nu vă era mai ușor să aveți grijă de copii, să învățați copiii decât acum, tineret, adulți, probleme? Complicat de spus. Nu e ușor să dea un răspuns așa. Fiecare, să zicem, meserie are avantaje și dezavantaje. Dacă ar fi să privim dintr-un punct de vedere, ca profesor, să zicem, până la prânz ești acolo și după ai timp liber. Ca păstor nu prea am un program, pentru că sunt aici la voi, da? Este ora 12:40 când filmăm. La mine acum poate suna telefonul într-o oră, două, poate suna telefonul, ceva de genul, lucru care s-a întâmplat. Frate, a murit mama. Și la 6 am priveghi. Teoretic, eu mi-am lăsat ziua liberă, mai am o singură întâlnire pe ziua de astăzi, și în rest mi-am lăsat ziua liberă. Dar între timp poate apărea ceva. Deci nu putem pleca amândoi. Suntem doi păstori acum, nu putem pleca amândoi. Unul trebuie întotdeauna să rămână în apropiere, pentru că apar probleme, apar. Din punctul ăsta de vedere, da, era mai bine ca profesor. Din alt punct de vedere, iarăși pot să spun că era mai bine ca profesor. Odată cu trecerea anilor, îți înveți materia, o stăpânești, acumulezi informație și deja predatul este floare la ureche. Predica nu e de două ori aceeași. Știi cum vorbim de cântăreți și predicatori? Cântăreții cântă aceleași melodii. Predicatorul de fiecare dată se duce cu altă predică. Pentru că omul nu, cel puțin omul modern, nu vrea să asculte de două ori același mesaj. Asta înseamnă că avem o provocare continuă, provocarea de a studia și de a sta la dispoziția lui Dumnezeu, să vedem ce are Dumnezeu să spună poporului. Din alt punct de vedere, e bine modul acesta și stilul acesta de viață, pentru că dacă ai învățat materia, există riscul și pericolul plafonării. Știi? Nu te mai dezvolți, nu mai studiezi, nu mai crești. De partea asta altă, n-ai voie să te oprești. Spunea David Nicola, cel care este păstorul nostru, eu spun patriarh la Harul, el spunea, în momentul în care te oprești din învățat, ar trebui să te oprești și din a preda sau a predica. Câte vreme tu înveți, poți să înveți pe alții. Când tu nu mai înveți, nu mai poți să înveți pe alții. Sunt avantaje și dezavantaje. La școală, totul este obiectiv. Evaluarea este obiectivă, atât a elevilor cât și a mea. La biserică, evaluarea mea este subiectivă. Tu când pleci de la biserică, o să spui, îmi place sau nu-mi place cum a predicat. Voi când vă duceți ca familie, vă așezați la masă, duminică la prânz, toată lumea discută predica. Și nu avem itemi obiectivi. Aș putea să spun câțiva itemi obiectivi. Am putea să spunem, cum evaluăm o predică? A fost din Biblie? A argumentat biblic? Că eu nu pot să argumentez o idee sau să impun ceva bisericii aducând argumente, nu știu, din spațiu, extraterestre. Nu pot să aduc argumente subiective. Trebuie să aduc argumente pertinente, argumente obiective. Biblia este absolută. Cel puțin așa o considerăm. 2. A fost inspirată de Duhul Sfânt? Este o predică inspirată de Duhul lui Dumnezeu? De unde îți dai seama? Avem două feluri de a evalua o slujbă religioasă sau un serviciu divin, să-i spunem, la biserică.
Există partea asta manipulatoare, pentru că na, tot ceea ce facem are tendința de a fi manipulatoare, muzica este manipulatoare, sau există o cercetare și o lucrare a Duhului Sfânt? Cum faci diferența între astea? Dacă este doar o lucrare omenească, în momentul în care vei pleca de la biserică, nu vei fi sătul pe deplin. Ai sentimentul ăla că lipsește ceva. N-a fost o slujbă deplină, n-a fost o slujbă completă. Dacă este o lucrare a Duhului Sfânt, pur și simplu ți se satură sufletul înaintea lui Dumnezeu și ce este interesant, că ceea ce s-a întâmplat acolo durează. Și luni te gândești la predica aia, și marți, sau la momentele acelea de muzică, de închinare, la rugăciune. Ce s-a întâmplat? La mărturie? Dacă este doar maestria unui om de a vorbi în public sau de a face ceva, trece repede. Ca o apă care a trecut și nu se mai întoarce niciodată. Da, atunci când facem o evaluare a unei slujbe religioase sau unui serviciu divin, cum vreți să-i spuneți, ar trebui să ținem cont de aspectele astea. Este biblic? Este călăuzită de Duhul Sfânt? M-a cercetat? Am putea să spunem ce este de la Duhul Sfânt? Noi spunem la 2 Timotei capitolul 3 că toată Scriptura este insuflată de Duhul lui Dumnezeu și este de folos oamenilor să mustre, să îndrepte, să învețe, și deja avem niște criterii de evaluare. M-a mustrat? Pentru că există și pericolul celălalt populist, al celui care este în față, să spună lucruri și să facă gesturi ca să intre în grațiile publicului. O, și ferească-i Dumnezeu pe slujitor să facă asta. Când sunt predicator de la Dumnezeu sau sunt păstor pus de Dumnezeu, în momentul acela eu nu o să mai mă uit la ce le place oamenilor, eu mă uit la ce trebuie să fac. Eu nu le spun oamenilor ce vor să audă, ci le spun oamenilor ce trebuie să audă. Pentru că dacă le spun ce vor să audă, Biblia spune că în vremurile din urmă își vor da învățători după plăcerile lor. Păi da, numai că plăcerile lor sunt păcătoase și eu le dau dezlegare la păcat. Asta e logica. Eu trebuie să vorbesc împotriva plăcerilor lor păcătoase, chiar dacă unii dintre ei se supără. Ați avut cazul în care a venit cineva la dumneavoastră la sfârșit să zică nu ați predicat cum trebuie sau nu sunt de acord cu părerea dumneavoastră sau... Întotdeauna sunt oameni care au ceva de spus, dar de regulă oamenii aceștia care se supără nejustificat, doar în baza plăcerilor lor, nu îndrăznesc să vină și să confrunte, pentru că întotdeauna când vorbim împotriva unor comportamente sau unor tipare de comportamente, unor practici, argumentăm cu Biblia. Tu n-ai de ce să te superi pe mine, tu supără-te pe cuvântul lui Dumnezeu. Dacă eu vorbesc din Biblie, sunt acoperit de Biblie. Dacă vorbesc de la mine, că așa mi s-a părut mie, că am avut eu un vis azi noapte să facă oameni eu știu ce, asta maxim poate fi o încredințare personală, dar nu pot să o fac o încredințare colectivă. Nu pot să o fac o normă sau un standard pentru toată lumea. În mentalitatea oamenilor, biserica a scăzut ca încredere. De ce credeți oare că se întâmplă asta? Păi sunt mai mulți factori. Ar fi raportul acesta între oferta societății și oferta bisericii. Vezi, se vorbește mai mult în ultima vreme, se vorbește despre relevanță. Cât pot eu să fac de relevantă biserica introducând elemente din afară? Când m-am dus la facultatea de teologie, eu am avut tema pregătită. De acasă am plecat cu tema pentru licență. Influența societății asupra bisericii. Asta a fost tema mea. În contextul în care biserica ar trebui să influențeze societatea. Că Domnul Iisus Hristos vine și spune, voi sunteți sarea pământului. Voi sunteți lumina lumii. Și te rog să observi aici că nu este folosit un mod relativ. Voi ar trebui să fiți. E folosit un mod absolut. Voi sunteți. În momentul în care ai intrat în împărăție, ești deja. Ei, oamenii se hrănesc cu lucruri care sunt în societate sau în lume, după terminologia biblică. Ochii și urechile sunt canalele de transmisie a informației către sufletul nostru. După cum hrănim trupul, și sufletul are nevoie de o hrană. Lumea în ultima vreme, în ultimii ani, în mod special de la 1990, după ce a căzut comunismul,
Lumea a început să aibă o ofertă tot mai largă, tot mai vastă, tot mai bogată, iar biserica nu are posibilitatea de a se actualiza foarte mult. Și aici putem intra în conflict cu anumiți oameni. Și o să explic de ce nu putem să ne actualizăm foarte mult. Chiar sâmbătă am avut o discuție cu trei tineri de la noi, de la biserică, care mi-au arătat niște actualizări americane, zicem actualizări, și spuneau, frate, dar ți se pare normal? Zic, nu! Cu teatru, cu tot felul de efecte, video și auditive, și nu mă refer numai la lumini, cu tot felul de lucruri care cădeau de sus, era un fel de spectacol ca la circ. Mă, stai un pic, ce este biserica până la urmă? Acum, oamenii consumând și ne-a nenorocit în ultima vreme, spun, accesul la imagini, să nu zic, folosesc ideea aceasta de acces la imagini, uite, îl avem în mână, îl avem la îndemână. Timpul de utilizare e între 5 și 8 ore pe zi. Nu te pun să te uiți. Între 5 și 8 ore pe zi. Na, gândește-te că noi ne hrănim sufletele între 5 și 8 ore pe zi cu ce oferă lumea. Stand-up comedy, muzică care n-are nimic de a face cu Dumnezeu, filme care n-au nimic de a face cu Dumnezeu, în care trădarea e la ordinea zilei, crima e temă principală, înșelarea, despărțirile, relațiile haotice, bețiile, destrăbălarea, și faci asta între 5 și 8 ore pe zi. Care e partea spirituală pe care o băgăm în noi, să zicem așa? Care e timpul pe care îl alocăm părții spirituale dumnezeiești? Muzică creștină, predică, Biblie, rugăciune și contemplare. Pentru că noi avem și disciplina aceasta a contemplării. Nu numai eu când mă rog, citesc Biblia, mă rog, eu nu doar spun o suită de cuvinte sau o serie de cuvinte înaintea lui Dumnezeu. Nu e ca un buton pe care îl apăs înaintea lui Dumnezeu și turui și m-am oprit. Și gata, m-am ridicat de pe genunchi, m-am rugat. Nu. Mai zic. Mai ascult. Doamne, uite, am primit asta. Am primit acum de curând o invitație să mă duc păstor într-o altă țară. Oh, și mi-au promis multe. Și mă duc și mă pun pe genunchi și, Doamne, eu știu că Tu m-ai chemat să păstorez biserica din Lugoj. Ce biserici păstoriți în momentul acesta? Biserica Harul din Lugoj și biserica din Traian Vuia. De la mine din sat, eu stau în Traian Vuia. Și atunci avem niște biserici filiale de care ne ocupăm, biserici care aparțin de biserica Harul. Aia fac o invitație faină. Vin cu promisiuni, tentații. Ce faci? Te iei și pleci de nebun? Ar fi o nebunie. Rămâi, ratezi o oportunitate, că așa mi-a pus, când mi-a dat telefon, așa mi-a pus. Gândește-te că e o oportunitate. Cu unele oportunități poate nu te mai întâlnești niciodată. Și mă duc în cămăruța mea, deschid Biblia, citesc. Adică încarc sufletul meu cu cuvântul lui Dumnezeu, mintea mea, mă debarasez de invitația lor și mă pun pe genunchi și întreb, Doamne, chemarea asta e de la Tine sau e de la oameni? Și spun, Doamne, eu vreau să fac voia Ta. Și stau și ascult. Și nu mai spun modalitățile prin care Dumnezeu îmi răspunde, pentru că pentru oameni pot fi subiective, unii oameni nu înțeleg, alții nu vor să înțeleagă, dar frumusețea este că Dumnezeu spune, du-te, stai, mai așteaptă, e atât de frumos. Și ce v-a spus? Să nu mă duc. Da, și vă pare rău? Nu. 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 Când m-a întrebat colegul meu de planuri, ce planuri am, colegul meu, pastorul Bebe Ceaușu, m-a întrebat ce planuri am pe următoarea perioadă de timp, i-am spus, frate, eu de ani de zile nu mai am planuri. S-a uitat așa, mira la mine. Și am spus, hai să spun ceva. Când m-am pocăit, mi-am dorit să fiu profesor. Și m-am dus la facultate. M-am făcut învățător. În timpul facultății, mi s-au oferit iarăși niște oportunități. M-am înscris într-un partid, pentru că partidul
te poate promova în anumite situații. M-am înscris într-un partid, după ce am terminat facultatea, acum fiind învățător, mi s-a făcut propunerea să candidez de primar. Sună bine, nu-i așa? Foarte bine. O oportunitate. Îți pare rău după aia dacă nu o valorifici. Dacă nu o valorifici din prostia ta, îți pare rău că ai pierdut-o. Dacă îți spune Dumnezeu să nu o valorifici, că nu este o oportunitate, este un jug, nu-ți pare rău. Și atunci m-am înscris în partid, am acceptat, n-am întrebat pe domnul, am acceptat, am văzut ca o oportunitate. Copilul acela sărac care a crescut într-un sat acolo, patriarhal, ieșit acum la lumină, am considerat că e o mare oportunitate, știi? M-am apucat să scriu și o carte de bine la CV-ul. Și într-o zi Dumnezeu mi-a zis, lasă tot și vină după mine. Nu mai intrăm în detalii cum s-a întâmplat asta și Dumnezeu mi-a zis să las tot, inclusiv dăscălia. Și asta a fost greu pentru mine. M-am judecat cu Dumnezeu. Am strigat către Dumnezeu și am zis, Doamne, dar de ce nu m-ai chemat mai devreme? Acum înțeleg, atunci n-am înțeles. De ce m-ai lăsat să mă chinui la facultatea de pedagogie? Pentru că m-am chinuit. Noaptea lucram la benzinărie, ziua mergeam la cursuri. Păi, uneori ațipeam. Sau de multe ori. A fost foarte greu. După un an jumate, am ajuns să dorm la semafor. Deci dacă semaforul dura mai mult de 30 de secunde, eram în stare să adorm la semafor până se schimba. Deci adunasem și acumulasem o oboseală cronică. Și am zis, Doamne, de ce nu m-ai chemat atunci? Dacă acum trebuie să fiu păstor, de ce m-ai lăsat să fac și pedagogia? Mă duceam atunci, făceam o facultate, acum eram păstor, te slujeam, nu mai aveam nevoie și de chinul ăla. Ei, n-am înțeles că de fapt lucrul cu oamenii, cu copiii, mi-a deschis o altă perspectivă. Am văzut altfel oamenii, altfel copiii, am înțeles altfel, fiind între ei în permanență, pot să lucrez altfel cu tinerii. Dacă m-aș fi dus numai la facultatea de teologie, aș fi învățat teologie, dar n-aș fi învățat instrumente de lucru cu copiii, cu oamenii. Acolo am făcut tot felul de materii, cum ar fi și psihologia copilului, să înțelegi ce stă în spatele comportamentului unui copil. Pentru că, vezi, noi avem o altă problemă. Criticăm și atacăm un comportament. Da, dar ce îl determină pe omul acela să aibă un astfel de comportament? Dacă reușești să afli mecanismul din spate, e mai ușor să-l înțelegi pe el ca om, e mai ușor să-l ajuți, e mai ușor să treci peste, e mai ușor să-l ierți, e mai ușor să lucrezi împreună. Dar dacă nu înțelegi și te uiți doar la comportament, te cramponezi acolo, vei avea mari dezamăgiri și nu mai vrei să-ți faci de lucru cu oamenii ăștia. Deci nu mai am planuri pentru că Dumnezeu îmi face planul. E a doua invitație, a treia invitație să păstoresc o biserică din străinătate. Am mai avut 4 invitații în țară și Dumnezeu nu m-a lăsat să mă duc niciunde. Vă binecuvântează pe altă parte. Nu, Dumnezeu m-a pregătit să fiu pentru o vreme, nu știu pentru câtă vreme, Dumnezeu m-a pregătit să fiu momentan păstor la Harul. Nu știu să spun mai mult, nu știu cât. În primul an și jumătate, în fiecare săptămână l-am întrebat pe Dumnezeu cât trebuie să stau. Pentru că la început aveam gândul plecării, m-am acomodat destul de greuț, să zic așa. Plus că la început am funcționat în paralel și cu școala și cu biserica. N-am avut viață. Dimineața eram la școală, după masă trebuia să mă pregătesc pentru biserică sau să stabilesc tot felul de întâlniri. Trebuie pregătire pentru tineret, pentru biserică. Seara priveghi, mai aveam înmormântări la prânz. Trebuia să-i rog pe colegii mei să-mi țină locul. Hei, ajutați-mă o oră, două, stați cu copiii până mă duc să fac o înmormântare. N-a fost ușor deloc. Fiind păstor tânăr, cum gestionați situația între tineret și persoanele mai în vârstă? Mai există conflicte de generații? Da, sigur. Asta nu se va termina niciodată. Niciodată. Pentru că suntem formați de societate, în mare parte suntem formați de societate. Societatea este într-o continuă mișcare. Uită-te cum se schimbă trendul, moda, cum se schimbă tiparele de comportament. Și tinerii ăștia găsesc acum, de exemplu, la cei care sunt până în 14 ani, că nu au mari probleme cu trendul acesta LGBTQ.
Da, domnule, care e problema? Hai, zice unul odată, hai, domnule, lasă, nu-i mai tot blamați atât, dacă oameni sunt și ei, corect, oameni sunt. Dar comportamentul lor e păcătos. Nu, no, lasă-i treaba lor. Dacă bătrânii se inflamează, numai când aud, ăștia până în 14 ani deja au acceptarea. Deci, suntem formați de societate, trendul se schimbă, educația se schimbă, oamenii se schimbă, dar valorile lui Dumnezeu rămân la fel. Și bătrânii au rămas pe valorile vechi. Tinerii schimbă, mai actualizează, ar mai schimba ceva. Păi deja noi avem, dacă gândește-te, pentru bătrânii noștri era rușine și să vorbești despre divorț. Acum generațiile mai noi și divorțează. Dacă pentru bătrânii noștri, nu știu, era, nici nu intra în discuție să pui problema dacă la nuntă faci dansul mirilor. Eu am deja întrebări, putem să facem dansul mirilor? Adică uneori trebuie să mă țin așa cu gardul la ei, nu, și să aduc argumente și să pun, uite, pentru toamnă, avem două teme la tineret, de dezbatere, nu de predică, facem dezbatere, dansul mirilor sau orice dans, poate un creștin să danseze? Nu știu, l-ați văzut pe Cristian Ionescu care spune despre dans în America. O, spune Cristian Ionescu la Chicago, în urmă cu 20 de ani aveam nu știu câte sute de cereri, parcă sute sau zeci, de cereri de, nu știu cum se cheamă alea, să nu facă dans la școală, la americani iau cursuri de dans. Și fiind credincios, biserica îți dă o hârtie prin care se spune că noi nu dansăm în cultura noastră, în religia noastră, noi nu dansăm. Zice, știți cât am primit anul ăsta? Zero. Pentru că ai noștri se duc și fac cursuri de dans. Deci există conflictul între generații și va exista. Și spun și de ce. Cam 36 de ani și uite că deja pe ăștia de 15 ani greu îi înțeleg. N-am TikTok, n-am Instagram, nu simt nevoia, am Facebook, nu-l folosesc. Să mai uite câte unul nu, n-ai dat like, n-ai văzut, n-am văzut, nu mă uit. Rar și foarte rar postez, rar și nu simt și nevoia. Și cum vă actualizați cu lumea? Să știți ce se mai întâmplă prin lume. Nu pot să spun. Nu? Îi scodesc oamenii. Nu. La povești. Uite cum stăm acum la discuții. Îmi place să mă întâlnesc cu oamenii. Stăm la povești, de acolo. Când merg cu mașina, mai ascult de radio și ascult știrile la fix și la jumate. Și mai caut pe internet, dar nu pe Facebook. Facebook-ul îmi dă mie știrile și ora exactă. Caut, citesc bloguri, citesc site-uri de știri. Îmi place să știu ce se întâmplă în lume, dar nu de pe Facebook. Și nu simt nevoia asta, știi? Să te caut pe Facebook și să-ți dau un like. Nu neapărat, dar vedeți anumite persoane de la dumneavoastră din biserică. Nu vreau să văd. Nu vreau să văd. Nu, că mă apucă gândurile rele după. Am înțeles. Chiar am avut un invitat zilele trecute. A umblat foarte mult prin lume, chiar s-a drogat. Și datorită postărilor de pe TikTok a ajuns la Dumnezeu. Prin postările unui frate păstor a ajuns la Dumnezeu. Ascultând scurte texte. Eu n-am spus că nu sunt bune. Zic că au și pățile bune. Eu am zis că nu simt nevoia, nu pot să fac asta. Nu, dar sunt care sunt chiar și deja asta, eu am încercat să spun numai că este deja o prăpastie între mine și generațiile care vin din urmă, după cum între mine și bătrâni este o prăpastie. Cum am putea să stopăm? Să da, ajutăm tinerii să nu ajungă în acceptarea LGBT, de exemplu. Foarte mulți tineri se droghează, tineri de ai noștri, știu, în școli, fumează. Cum am putea, ce am putea spune părinților? Cum să-i educe? Sau nu-i vorba numai de educație. Să-i sfătuiască. Nu-i vorba numai de educație. E vorba de petrecut timp împreună. Am să spun niște lucruri care pot fi șocante. Am avut copii la școală care mi-au spus că părinților nu iubesc. Ar putea cineva crede că părinții nu-și iubesc copiii? Și am întrebat, dar cum ați ajuns voi la concluzia asta? Să spui tu că nu te iubesc părinții? Asta e deja o afirmație mare. Nu te iubesc părinții? Da, de ce? N-au timp de mine. Lucrează, când vin acasă, el se joacă pe PS? Opa!
și ea stă pe telefon. Și îmi spune o fetiță, m-am dus să-i spun lui mama și nici nu m-a văzut. Păi ce făcea, a întrebat eu. Stătea pe Facebook. Vezi, timpul ăla de 5-8 ore pe care îl petrec oamenii în medie, că unii depășesc, în medie îl petrec pe numai pe telefon, cât mai stăm pe altele, ar putea să-l petreacă cu copiii. Cel mai bun mod de lucru cu oamenii, în biserică se vorbește despre mentorare, în familie se vorbește despre modelul parental. Modelul parental face mai mult decât vorbele și educația. Trebuie să le spunem și cuvinte copiilor, trebuie să învățăm, asta e bine, să facem, asta nu e bine, dar dacă nu le arătăm că noi punem în practică, ei nu ne vor crede. Asta pe de o parte. Pe de altă parte, există un timp banal. Știi de ce societatea veche a fost mai puternică și familiile vechi au fost mai puternice? Pentru că toate activitățile se desfășurau împreună în familie. Toți mergeau la sapă, toți mergeau la strâns de fân, toți lucrau în gospodărie. Când mergeam acasă, de la muncile câmpului, toți lucram. Eu, de exemplu, că eram copil, făceam focul la sobă, n-aveam aragaz, n-aveam microunde, eu făceam focul ca să poți să încălzești mâncarea. Mama pregătea, lua din oala mare, punea în oala mică pentru câți eram, patru, câți eram la masă, nu încălzești toată mâncarea, nu? Pui, pregătea masa, farfuriile, așa, eu făceam focul, soțul ei, că na, părinții mei s-au despărțit când am fost mic, soțul ei se ducea să dea la porc de mâncare, se ducea să dea apă la animale, eu știu, și ne pregăteam. Fratele meu mai mic, am un frate mai mic cu 10 ani, se ducea și avea, deci fiecare aveam sarcină, dădea la pui, mamă, cât să dau, atâta, e destul, venea el cu găletușa, e destul atâta. Nu, mamă, zice, mai pune o mână, că sunt mulți. Ea știa, copilul nu știa. Și fiecare făcea ceva și apoi mâncam toți și dacă era vară, atunci zicea mama, acum ne culcăm un ceas la amiază. Pentru că eram sculați de la 5 dimineața, de la 6, când mergi la sapă, sau eu știu, bărbatul ei, dacă mergea la coasă, mai târziu am mers și eu la coasă, acum ne culcăm tăți un ceas. Fiecare se culca și după începea iarăși activitatea. La ora 4 plecau animalele la câmp și fiecare, tu te duci și pui apă în sticlă, tu te duci și pregătești sapa, grebla, aduci să fie aici tot pregătit. Aveam și după aia plecam cu toții, plecam cu căruța. Stăteam toți în căruță. Și acolo povesteam. Eu mă împingeam cu fratele meu, mama între noi, de era acolo. Eu ziceam, mamă, dar de ce el are voie să facă și eu n-am voie să fac? Și mama era acolo să spună, uite așa mă copii, că tu ești mai mare, tu pricepi mai mult, tu înțelegi mai mult, el e mai mic și așa. Și toate activitățile se făceau împreună. Ei, se creează sentimentul de apartenență. Nu poți unul fără altul. Când am visat într-o noapte, îți dai seama, vis, am visat într-o noapte și eram căsătorit. Am visat într-o noapte că murie frate meu. Ce vis e și ăsta? Azi noapte a venit ăsta mica meu plângând. Ce-i mă zic că te lovim la mine la pat? Am visat că ai murit. Nu, zic bine că n-am murit, uite că s-a aici. Dar nu se putea liniști. Atât de puternic a fost visul. Da, am visat că a murit frate meu. Păi nu m-a liniștit câteva zile. Înțelegi ideea? Și-s plecat de acasă, el a rămas în casă cu mama. Eu sunt plecat de acasă, ne vizităm la 3 săptămâni, la o lună, după cum avem timp. Și totuși, mai fratele meu. Știi? Oamenii nu mai petrec timp împreună. De ce credeți că nu mai petrec timp? Din cauza tehnologiei, că sunt... Păi suntem ocupați. Timpul ocupat. Lucrăm mult. Că de asta eu nu mai fac nimic, numai pastorală. Am renunțat la tot ce făceam. Că am făcut multe lucruri. Am fost și la radio, am lucrat 2 ani, am lucrat și la televiziune 2 ani, am fost și profesor, am luat și ore peste normă, că erau ore în plus, banii sunt frumoși și când lucrezi în două părți, să iei salariul din două părți, banii sunt buni, lucrăm pentru confort, dacă ai mai mulți bani, te miști mai bine, poți să te duci în concediu. Dar să știi că nu e suficient să te duci într-un concediu o săptămână. Hai să spun ce fac acum. Dacă vă spun, o să râdă oamenii de noi. Topim aluminiu. Deja te-ai strâmbat. Îți explic. Au vorbit copiii ăștia, doi a mei, băiatul are 9 ani, fata 6. Au vorbit ei,
să vină să vorbească cu mine să le cumpăr o trotinetă electrică. Și au vorbit ei că s-ar mulțumi și dacă ar avea amândoi o trotinetă. O împart, ori să plimbă amândoi cu ea, ori pe rând. Am zis, mă, hai să vă câștigați banii. Ei au pușculiță de mici. I-au învățat să economisească, i-au învățat cum să cheltuie banii, nu cheltui cât ai, cheltui mai puțin, încercăm să-i învățăm lucruri despre viață. Și am încercat să-i învățăm cum se câștigă banii. Oricâți bani aș avea, vreau să-i învăț cum se câștigă banii, pentru că atunci prețuiești mai mult și banii și lucrurile. Și am observat la ei că au tendința asta de a nu păstra. Nu apreciază lucrurile. Dacă îi dai, a fost la vecina mea vis-a-vis și a cerut telefonul să se uite pe YouTube, fetița. Și l-a scăpat. Și l-a spart. Și când i-am zis, măi, draga mea, na, păi și ce are, că schimbăm ecranul. Mă, și ce are, schimbăm ecranul. Mă, nu să zici că am eu unul, am în plus, că oricum eu am ecrane acasă de toate telefoanele. La mine cresc ecranele în grădină. Da, mă, hai să schimbăm ecranul. E câteva sute de lei. Eu pentru câteva sute de lei muncesc, da? Mă, nu vreau să-i dau banii. Acum te duci la pușculița ta și ei, păi n-a vrut să dea din pușculița ei. A durut o sufletul, cum? Păi da, dar eu am învățat-o, de exemplu, cu ceva timp în urmă, să nu ia lucrurile altor oameni, că ăsta e câteva sute de lei, da? Peste 1000 de lei. Îl iei, l-ai scăpat, l-ai spart, bun, trebuie să-l plătești. Ei, dar eu m-am bucurat că s-a întâmplat așa, pentru că ea acum învață. Când a venit să-i cumpăr trotinete electrică, le-am zis, da, copiii mei, vă cumpăr, da, câștigați bani. Păi cum? Hai să ne gândim cum putem câștiga bani. Avem piscină și am pus banii în trei. Apa? Pentru apă? Nu, pentru piscină. Fata a pus o parte, am împărțit banii, nu știu, 700 de lei și am împărțit în trei. Fata a pus o parte, băiatul a pus o parte și am pus și o parte. Că nevastă mi-a zis că ea nu face bani în piscină. Nu. Au vrut trambulină. În pandemie am luat trambulină, că eram închis și am băgat la izolare. Primul care a avut COVID în sat a fost casierul bisericii. Am stat cu toată biserica în izolare. Ce să facem? Să nu umplem lumea. Al doilea care a avut COVID în sat a fost soacră mea. Iar am stat în autoizolare. Apoi am avut eu COVID. Atunci am stat, nu știu, vreo 20 de zile, că nu mi-a luat în calcul. Am stat o săptămână acasă cu COVID și după o săptămână m-am dus la spital, când mi s-a agravat starea rău de tot. Am stat 8 zile în spital și după ce am venit 8 zile din spital, ne-am mai băgat 14 zile în izolare. A fost grav? O, da. Am crezut că mor. Da, pe două rânduri. Nu puteam să respir. Adică mă rugam pentru fiecare gură de aer. Două zile și o noapte au fost critice. Când am intrat la spital, na, mi-au făcut investigații, m-au băgat pe tratament, dar până începe organismul să-și revină, până începe organismul să răspundă la tratament, ai văzut că după a treia doză încep să cunoști o îmbunătățire. Na, și atunci au vrut trambulină. Nevastă mi-a zis că ea nu sare în trambulină. Eu am zis la fel. Au pus jumătate. Acum întrebarea e, dar de unde au iați bani? Simplu. Mama mea a lucrat în Austria. Când venea pe acasă, le mai dădea câte 50 de lei. Socrul meu, când ia salariu, le mai dă și el câte ceva. Tatăl meu mai vine în vizită o dată de două ori pe an la noi, le mai dă și el ceva. Le dăm sarcini de făcut. Uite, cine face curat în mașină, mai dau câte 10 lei. Nu mă duc cu mașina la spălătorie, că și eu sunt lenios. O bag în curte și o aspiră ei. Așa câștigă și ei. Exact. Exact. Foarte bine. Acum când au venit să ceară trotinete, hai să vedem cum putem face rost de bani. Păi tot ne-am gândit, tot pe să facem una, să facem alta. Și vă povestesc pe ceva haios. Zice băiatul, adunăm doze de aluminiu, că e plin orașul și le vindem. Mă, tu zici bine, că el a învățat la ecologie că nimic nu se pierde, totul se transformă și că sunt lucruri care pot fi reciclate și că sunt lucruri care pot fi vândute. Acum, eu am învățat că și astea se vând. Este centru unde cumpără telefoane stricate, calculatoare, dar de unde să iei? Le găsești pe stradă, știi? Și s-a gândit el,
hai să adunăm doze de aluminiu. Hai să adunăm. Și am mers cu el prin oraș. Am luat toate parcurile, toate tomberoanele. Sigur ați avut la discreție doze. Am adunat, de nu-ți vine să crezi. Ne-am dus să le vindem. Păi că ne-am dus, în Lugoj nimeni nu colectează doze. Păi asta nu valorează nimic. Ne-am interesat în Timișoara. 2 lei kilogram. Păi când am văzut că un sac din ăla mare, am adunat un sac mare așa, 10 kg și e 20 de lei, s-a descurajat. Atunci să-l încurajez, că el a zis, păi, da, nu știu câte sute de lei o trotinetă, câte sute de kilograme, nici nu mai știu să calculez acum cât trebuie să adunăm, păi până fac eu banii, cresc mare și mă duc la servicii. Păi, hai să vedem ce am putea face. Și ne-am uitat pe internet și am găsit, eu m-am gândit în prima fază să le strivim. M-am gândit că dacă le strivim la o anumită presiune, să le facem așa blocuri de aluminiu, m-am gândit că poate atunci ne vor fi luate. Și am căutat pe internet să vedem cum putem să transformăm dozele, să luăm prețul de aluminiu. Este centrul de colectare care oferă și 7 lei pe kilogram. De la 2 lei la 7 lei. În medie e 5 lei, dar sunt și centre care oferă 7 lei. Și atunci tot am căutat. Nu leia, că e aceeași valoare. Deci și strivite, dacă le-am face așa blocuri, calup, să le strivim la presiune, tot degeaba. Căutând, am găsit că le putem topi. Că temperatura de topire nu e mare și că poți să-ți faci acasă. Acum, el nu poate. L-am ajutat. De ce? Din două motive. Unu, banii pe care îi faceți puțini, nu își cumpără trotinetă. Dar petrecem timp împreună. Le-am dat un motiv. Adună doze. În continuu, amândoi, peste tot pe unde merg, se vezi cu o plasă după ei și adună doze. Deja frați de la biserică știu că ei adună doze și ne aduc la biserică. Dacă au acasă un eveniment în familie, bă, dozele punem deoparte pentru copiii păstorului. Și aduc. Deci, petrecem timp împreună. Doi, învață cum se fac banii. Și el se duce și vinde 10 kg și ia 50 de lei, se uită la ei, amândoi. Se uită cam puțin, da, am mai pus 50 de lei, pun acolo deoparte. Și atunci, săptămâna următoare mai facem, nu știu cât facem, 10 kg, iar mai 50 de lei. Mai 50 de lei, avem 100, ne mai trebuie atâta și calculează. În momentul în care învață să aștepte, învață să prețuiască. Frumos. Ce activități mai faceți cu copiii dumneavoastră? Când aveți timp? Îmi fac timp. În perioada asta i-am dus la lacul Surduc, am luat și cățeaua, avem o cățea de Labrador. Am învățat-o să urce singur în portbagaj. Avem un râu în sat care vine din lacul Surduc. E o apă în care eu nu m-aș scălda. Dar ei se scaldă, le place. Aproape în fiecare zi, când am fost acasă la prânz, i-am dus câte o oră la râu. Și au spus că sunt cele mai frumoase amintiri pe care le au, cele mai frumoase lucruri pe care noi le-am făcut împreună. Vin acasă și fac duș, că nu poți după apa aia te și mănâncă pielea. Deci încercăm să facem. Am făcut arc, ne-am făcut cort, am dormit afară. Acum, în perioada asta, am dormit afară. Am făcut cort în curte, frumos. Dacă n-am avut timp să mergem la munte, în pădure, așa, ne-am făcut acasă, pentru că avem iarbă în curte. Am făcut un cort, am pus luminițe de brad, să fie frumos, împodobit, păi atrag luminițele. Dintr-o roată veche de mașină, am pus-o pe niște bucăți mari de pavaj, de bordură de pavaj, ca să nu ard iarba. Am pus o roată și în roată am făcut foc. Și am făcut foc la gura cortului, ca să nu vină țânțarii. Și pentru efect, pentru ei a fost ceva deosebit. Lor aceste amintiri le rămân. Da. Nu că mama și tata au fost plecați la servici ca să facă bani. Și ei să rămână cu bunica, bona. La sfârșit de săptămână, eu depășesc 40 de ore. Știi că dacă ar fi să zici că ai încadrare de 8 ore pe zi, 5 ore pe săptămână, eu depășesc 40 de ore. Dar timpul ăla cât sunt acasă, asta facem. Noi, de exemplu, de când ne-am căsătorit, noi nu am folosit televizorul cu televiziune prin cablu. Tocmai ca să nu fim limitați și condiționați. Să ne valorificăm timpul și să-l petrecem împreună. Să facem activități. Și copiii au făcut o regulă și ne ținem de ea.
Ori toți, ori niciunul. Toți mergem în concediu. Am făcut 15 ani de căsătorie și am vrut să-i fac o surpriză soției mele și am vrut să mă duc în câteva zile doar eu cu ea undeva. Și le-am spus copiilor, uite, am de gând așa cu mama. Să... Nu? Nu. Regula? Nu. Ori toți, ori niciunul. Mă, până la urmă, bine. Când lucrăm, acum mi-am cumpărat lemne, am acasă două camionete de lemne care mă așteaptă să le tai și să le sparg, să le bag pentru iarnă la adăpost. Când tăiem lemnele, toți. Vă ajută măcar aranjat. Da. Eu și tai... plătiți? Nu. Nu e plătit. Că și ei se încălzesc la iarnă. Nu mă înțeles. Nu. Așa e. Asta lucrăm pentru casă, pentru noi. Eu tai iarba în curte, ei adună în urma mea, mai sare de la motocoasă, mai sare și pe pavaj, ei mătură pavajul, întotdeauna lucrăm împreună și nu comentează. Spun ce avem de făcut, uite, astăzi am eu câteva ore libere, asta facem. Au acces la telefoane? Da. La internet? Da. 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 Limitat, controlat, dar da. Nu am mers pe varianta să le luăm de tot, pentru că un lucru interzis ajunge să fie mai de dorit, mai râvnit. Am vrut să aibă, dar totodată să fie controlat. Adică am considerat că, nu că am considerat eu, l-am urmărit pe Virgiliu Gheorghe, care e biofizician sau ceva de genul, și el vine și spune, deci se ocupă cu etica vieții, el vine și spune că pe categorii de vârstă, cât e timpul pe care ar trebui să-l petreacă un copil în fața imaginilor. Folosește termenul ăsta cam de imagine, că poate fi televizor, laptop, tabletă, telefon. Pe fiecare categorie de vârstă există un timp, minim și maxim. Acolo te învârți. Na, pentru ăștia mici, nu știu, până în 7 ani, o oră. Dar de la 2 ani sus. Până la 2 ani copiii nu ar trebui să privească imagini deloc. Nu ar trebui, dar cred că le este ușor părinților să le dea un telefon în față și ei să-și facă treaba. Cu totul că nu. Eu... Așa am văzut că procedează părinții din ziua de astăzi. Da, e un compromis riscant. Da. Lui îl dai și el îl ține. El vrea. Zice Biblia că ochiul nu se mai satură de privit. Așa este. El acolo stă, se blochează. Dar după aia te trezești, de ce copilul nu vorbește, de ce nu vorbește coerent, de ce nu vorbește cursiv, de ce e nervos, de ce e agitat. Păi dacă l-ați ascultat sau dacă îl citiți pe Virgiliu Gheorghe, și sunt și alții, bineînțeles, el explică ce se întâmplă la nivel neuronal. Se inflamează neuronii ca la droguri, ca la alcool. Deci după cum două beri produc o inflamare neuronală și nu mai ești în stare să conduci mașina pentru că intervine miopia alcoolului, nu mai ai aceeași percepție asupra realității. Dacă șoseaua e atâta, în momentul în care beau două beri, șoseaua se îngustează. Deci se îngustează percepția câmpului vizual. Același lucru se întâmplă și la copii. În momentul în care până la 2 ani petrec timp pe telefon, de la 2 ani la 7 ani, mai mult de o oră pe zi, se inflamează neuronii. Sunt mai multe, vorbim de producerea de dopamină în cantități mari. Se inflamează neuronii ca la alcool și percepția asupra realității este diferită. Se enervează copiii, nu te mai ascultă, nu te înțeleg. Am avut un copil la Lugoș care a făcut sevraj de la tehnologie și a ajuns cu el la specialiști. Atunci, dacă există o cantitate normală de dopamină în creier, dacă cantitatea zilnică, doza zilnică este mai mare și se elimină mai multă dopamină când privești imagini sau joci jocuri pentru că îți place, ei, în momentul în care faci activități care îți oferă o cantitate mai mică de dopamină, ca de exemplu învățatul, cui îi place? Înveți că trebuie. Statul la școală, să stai, că și pare rău de copiii ăștia, să stai 6 ore pe zi în bancă. El nu se mai poate să stea în bancă. Pentru că cantitatea de dopamină e sub nivelul lui zilnic, nivel pe care îl dă tehnologia. Cum îl ții în biserică? Se va plictisi în biserică de numă. Mie-mi e teamă pe viitor că ei nu vor mai înțelege limbajul. Eu predic și ei nu mai înțeleg. Rata analfabetismului funcțional este în creștere. Deja suntem la o cotă alarmantă, undeva la 50%. Care credeți că ar fi modalitățile să atragem copiii în biserică?
Totul pornește din familie. Dacă părinții nu vor înțelege și dacă părinții nu vor fi disciplinați și dacă părinții nu vor sta să petreacă timp cu copiii, degeaba mai târziu noi încercăm în biserică. Pot eu fi cel mai fain păstor de tineret. Noi lucrăm cu materialul clientului. Atât păstorul cât și profesorul lucrează cu materialul clientului. Dacă mi-aduci un material slab, ce șansă am să îmbunătățesc eu? Mă voi chinui, îmi dau toată silința, dar dacă mă aduci material bun, pot să fac ceva. Spunea un proverb spaniol că un gram de mamă face mai mult decât o tonă de popă. În cazul nostru, o tonă de pastor, o tonă de profesor, un gram de mamă. Adică prin asta vrea să se scoată în evidență cât de mare este raportul. Nu eu voi face lucruri mari. Părinții trebuie de la început să construiască. Dacă în perioada 0-2 ani copiii privesc imagini, nu li se dezvoltă anumite părți ale creierului și e dovedit, la 20 de ani vor avea, volumul creierului va fi mai mic decât la unul care a avut o viață normală. La fel se întâmplă și la alcool, se zmochinește creierul, la fel se întâmplă și la drogați, se strânge pentru că este într-o suferință continuă. Deci nu e nicio diferență, diferența e substanța. Unul fumează, altul bea, unul se droghează și altul consumă internet. Dar dacă copiii nu vor să vină la biserică, credeți că ar trebui obligați? Lasă-mă să beau un pahar de suc. Cât poți să-i obligi? Până la anumită vârstă. Până la anumită vârstă. Cât funcționează? Câte vreme copiii mei sunt mici, eu nici nu i-am întrebat. Ei s-au născut în mediul ăsta, s-au născut în contextul ăsta. De când m-am pocăit, după ce m-am căsătorit cu soția mea, pentru noi n-a existat varianta duminică mergem sau nu mergem la biserică. Ne-am pocăit și pocăiții duminica merg la biserică, punct. Noi nu am avut o variabilă și am fost nelipsiți. Am zis când am fost bolnav sau în câteva situații excepționale. Vrei să râzi? Când, după ce m-am pocăit și am venit în biserică, frații au început să insinueze ideea că ar trebui să încep să predic. Hai că ești profesor. Eu nu știam, nu m-a învățat nimeni, nu aveam cunoștințe. Și într-o duminică, doi bătrâni, nici una, nici două, hai frate, la amvon. M-au flancat stânga-dreapta și m-au dus. Bineînțeles că am vorbit 3 minute și am murit. Am murit, literalmente. M-au trecut toate transpirațiile, m-au lăsat picioarele. Normal că noroc, noi nu credem în noroc, dar zic așa, ideea populară, că era un amvon din ăsta, cum e masa asta de stejar masiv, și m-am ținut de el, că n-am mai putut să stau în sus. Așa m-am panicat și m-am trecut. Și din ziua aia, bătrânii mei nu m-au mai slăbit. Și hai frate David, hai că ești profesor, cum predai la copii? Și eu nu unde și predica. Nu! Ce duci acasă, ce pregătești? Tau, ce chin am trăit! Și m-am dus de câteva ori la biserică. O situație, mă duc aminte, era o duminică după masă. M-am dus la biserică și ghici. Cei care predicau de obicei nu erau. Erau ăștia doi bătrânii care predicau și era păstorul și mai... Nu știu ce s-a întâmplat, unde au plecat. Cum de n-au venit în după masă, nu erau. Și m-am dat seama că vor pune presiune pe mine să predic eu. M-am panicat și din curtea bisericii am făcut stânga împrejur cu tot cu soție și am zis, hai să plecăm. Dar asta s-a întâmplat de vreo 3 ori. Pentru că, începutul e greu și n-am avut așa, să zic, pe cineva care să mă îndrume, să mă sfătuiască, să mă învețe. Dar în rest noi nu am avut opțiunea. Nu mergem la biserică. Noi mergem la biserică. Dacă e duminică, mergem la biserică. Ei știu asta. Nu avem opțiunea, nu ne rugăm. Am stabilit regulă, seara la 10, ei trebuie să fie pregătiți. Nu eu mă duc să mă rog de ei, hai mă copii. Nu. Am stabilit și le-am înscris-o, dacă îmi permit să spun, Doamne, dă să fie așa. Le-am înscris-o în subconștient. La ora 10 ne rugăm. Și nu s-a întâmplat niciodată să depășească ora 10. Păi se întâmplă, că nu suntem un tren pe calea ferată și trenurile Japonia mai întârzie. Se mai întâmplă.
că am avut musafiri, că am fost plecat, n-am ajuns eu acasă, s-a rugat soția mea cu ei, că au fost diferite situații, s-au rugat ei doi, au fost toți, dacă am avut musafiri, tata mi-e somn, au venit copii, na, mergeți și vă culcați. Și ei s-au rugat singuri. Dar asta din când în când. Sau poate au fost zile când am dat skip. În sensul că am fost noi plecați într-o vizită, am venit acasă, ei au dormit pe mașină, doar nu mă pun să trezesc copiii, i-am luat în brațe și am pus în pat. Nu m-am pus să-i trezesc și să zic, no, copii, sculați-vă, ne punem pe genunchi și ne rugăm. Deci mai sunt, dar astea sunt mici variații. Știi? Ca la zahăr, plus minus 10%. Știi? Deci trebuie învățați de mici. Exact, dar regula, asta este, citim din Biblie. Băiatul meu a citit Biblia pentru copii la 7 ani, a terminat-o singur. Asta pentru că le-ați învățat dumneavoastră de când a fost mic. Nu. Un pariu prostesc. A venit într-o zi la mine și a zis, tata, vreau laptop. Și am zis, ce faci pentru el? Păi nu știu, ce zici tu? Păi trebuie să faci ceva, nu poți să-ți dau un laptop așa. Bun, n-aveam. Ce faci tu pentru laptopul ăsta? Păi tot ne-am gândit. Zic eu, auzi, el a învățat să citească de la 5 ani. Verișoara lui e mai mare, vecinele lui de vis-a-vis, din stânga, toți erau copii mai mari cu care se juca. Și venea acasă, la un moment dat, pe la 5 ani, a venit acasă supărat să mă înveți să citesc, că numai eu nu știu să citesc. Și plângea să-l învăț să citesc. Mă, ești sigur? Da. Eu n-am vrut să insist. Am zis, totuși copil, las că învață la școală, la 7 ani, vremea. Lasă bucurie de copilărie. Chiar dacă, fiind profesor, n-am vrut să pun presiune pe el. Știam, am vrut să-și trăiască copilăria, că odată intrat în școală, a intrat la program pentru toată viața. Vreau să învăț să citesc. Bun, te învăț. Am cumpărat niște litere de plastic și l-am învățat. Bineînțeles, cum se face? Prima dată l-am învățat A, după aia l-am învățat M, după aia l-am învățat mama. L-am învățat să lege. Am învățat foarte repede. Când a venit să-mi ceară laptop, mi-a venit mie așa ideea. Auzi, citești Biblia pentru copii și îți dau laptop. În secunda 2 s-a apucat. Am poze cu el în biserică. Dăm Biblia noastră, vezi. Deci el stătea în biserică. În biserică se cânta și el era așa, la bancă. Să-și termine studiul. Da. Bun, că citea el, că el abia reușea să citească așa, 2 pagini. Îl găseam acasă, în bucătărie, el cu Biblia. Mă, venea și să râd de el, știi? Adică e cumva nenatural pentru un copil la vârsta lui, da? Și era așa. Coperțele nu erau cartonate. Mă întorcea așa. Și îl vedeam cu Biblia. Zic să nu trișez, că dacă trișez și eu îți dau un laptop trișat. Și cât i-a luat să termine de citit? Păi vreun an. Un an. Da. Și când a terminat, a venit și a zis, tata, am terminat. O, super. A terminat undeva în primăvară și n-am avut bani să cumpăr laptop. Zic, acum eu mă țin de cuvânt, dar te rog să mă aștepți până în iunie. Îți dau laptopul meu, că n-am bani să-ți cumpăr laptop, îți dau laptopul meu, dar eu mai am treabă până în iunie, mai am nevoie de el, pentru că na, ne-am modernizat, îmi pregăteam lecțiile pe laptop și predicile și munceam și am o bibliotecă electronică de care mă folosesc. Și zic, lasă-mă până în iunie să termin cu școala și când am terminat cu școala, eu îți dau laptopul meu. Bine, tată. Și-a așteptat. Și m-am ținut de cuvânt și am dat laptopul meu. Ce frumos. Am învățat și el să aștepte. Da. Am muncit pentru da, el. Da. Ce frumos. Sunt biserici care sunt pline, să zic, de tineret, din cauza părtășiei de dinaintea bisericii. Cafea, biscuiți, eu știu ce. Credeți că ok, genul ăsta de întâlniri? Da, nu văd nimic rău în asta. Crezi că e ok ca o biserică să atragă doar prin asta? Oh, în ce discuții mă bagi? Ideea e în felul următor. Am spus că am 2 subiecte pentru toamnă. Dansul și relevanța bisericii. Vreau să spun și să fie clar. Relevanța bisericii este dată de lucrarea și persoana lui Iisus Hristos. Fără Iisus Hristos nu există biserică. Noi în jurul lui Iisus Hristos putem face
să zicem, mici lucruri. Dar până la urmă, în centrul lucrurilor trebuie să fie Iisus Hristos. Bisericile, nu, prin definiție, biserica trebuie să fie cristocentrică, pentru că Hristos a murit la Golgota pentru mântuirea noastră. Acum, bineînțeles, metoda prin care atragem pe oameni, noi am fost chemați să fim pescari. Când te duci la pescuit, nu iei madita acu, îl arunci în apă și strigi: haideți peștilor că am un cârlig pentru voi. Nu. Momeală. Pui o momeală. Fiecare pescar știe în ce perioadă trag pești la, nu știu, la mâncare, ce fel de momeală să folosească. Dacă este folosit așa, ca o momeală, să zicem, da. Dar dacă devine motivul principal, nu. Există și pericolul, că de asta vreau să vorbesc cu tinerii mei despre relevanța bisericii, există și problema aceasta, devine o problemă, problema muzicii. Ai văzut că se discută despre muzică, despre anumite biserici din America care au pus accent pe muzică. Muzica era în centru închinării și totul se desfășura în jurul muzicii, cuvânt puțin, predică puțină și predicile erau cumva mai mult discursuri motivaționale. Eu când predic, mă bucur dacă îi doare pe oameni. Eu nu vreau să le placă. Vreau și să îi doară. Pentru că operația doare. Știi? Uneori operez pe creier deschis și alteori pe cord deschis. Când inima nu-i bună, ca să scoți lucrurile rele de acolo, trebuie operație pe cord deschis. Adică predici categoric, predici clar și trebuie condamnate. Adică Iisus Hristos condamnă anumite comportamente ale liderilor religioși din vremea respectivă, condamnă păcatele oamenilor, eu nu pot să fac altfel. Deci dacă sunt instrumente de a-i atrage pe oameni, sunt de acord și să-i promiți unui om ceva ca să vină la biserică. Eu am practicat asta, le-am spus oamenilor ca metodă de evangelizare. Când cineva m-a solicitat să-l ajut cu ceva, vino, te rog frumos, că, nu știu, am o nevoie, du-mă cu mașina. La final a zis: mă, vreau să te plătesc. Zic: nu vreau bani de la tine. Păi da, dar tu ai umblat cu mine 3 ore. Da. Eu ți-am dat 3 ore din viața mea și ești dator cu 3 ore. Și acum, când am eu nevoie, îmi dai și tu 3 ore din viața ta. Și când fac evangelizare, îi spun: vezi că ești dator cu 3 ore. Și vii la biserică să-ți plătești datoria. Nu așa brut, eu spun. Dar asta e ideea din spate. Îi aduc aminte frumos, elegant, și omul se simte dator și vine. Și mai departe e treaba Duhului Sfânt. Știi? Deci dacă e vorba de un cârlig, da. Nu am o problemă cu asta. Dar dacă devine tema principală, atunci devine o problemă, cum am spus, de muzică. Înțeles. Cum credeți că o să arată bisericile din România peste 10 ani, având în vedere că în America și în Europa sunt biserici care se vând sau se închiriază și se transformă în cluburi, hoteluri? Am întrebat și eu un profesor de-a meu întrebarea asta și mi-a spus că lucrurile vor fi în felul următor. Biserica a început în ilegalitate, a început în case, și biserica va sfârși așa. Adică închinarea bisericilor moderne riscă să meargă spre ceva care încântă și delectează ochiul, dar nu mai produce efecte la nivelul sufletului, la nivelul conștiinței. Riscă să nu mai producă nașteri din nou. Există pericolul să avem biserici care nu mântuiesc. Și nu-i nimic mai dramatic decât o biserică care nu mântuiește. E plin, s-a produs o industrializare a bisericilor, adică pe bandă rulantă, lucruri care merg după un anumit tipar, după un anumit șablon, dar trebuie să te uiți la efectul pe care îl generează în om. Există pericolul ca bisericile să fie firești, există pericolul ca unele biserici deja pe la sate și datorită migrației populației, de populării satelor, s-au închis. Vor fi biserici care se vor închide. Vor fi biserici care se vor actualiza și vor deveni foarte moderne.
Vor fi biserici care vor păstra echilibru, dar un lucru e clar, va fi un declin. Istoria este ciclică și toate lucrurile merg, Solomon spune asta, ce a fost va mai fi și ce este a mai fost. Dacă acum, trebuie să vedem lucrurile din două perspective, dacă acum odată cu declinul acesta va fi să fie venirea Domnului, atunci aici s-a terminat. Și Domnul Iisus zice, va mai fi oare credință pe pământ, va mai găsi el credință când va veni. Deci ne așteptăm la un declin. Pe de altă parte, dacă nu va fi să vină Domnul în perioada asta de timp, vorbesc de nu 10 ani, în următoarea 100 de ani, oamenii vor începe să culeagă ceea ce au semănat deja de ani de zile și vor începe să culeagă efectele LGBT-ului, efectele trendului, a modei, a show-urilor și așa mai departe, a părăsirii credinței și a lui Dumnezeu. Numai că trebuie să treacă un timp în care oamenii vor culege și se vor sătura. Trebuie să treacă exact cum au fost oamenii care au ieșit din Egipt, din robie, au trebuit să treacă, să moară, ca generația următoare să poată să-L înțeleagă pe Dumnezeu. Și nici ei nu l-au înțeles cum s-ar fi așteptat poate Dumnezeu. Dar vor veni alte generații care se vor întoarce la valorile tradiționale, se vor întoarce la valorile creștine, se vor întoarce la ce a fost. Dar ciclul este așa. O perioadă de ascensiune, o perioadă de platou, o perioadă de cădere și o perioadă în care e haos, cum a fost în judecători, o perioadă în care fiecare face ce vrea. Deci va trebui să se instaleze haosul, un soi de anarhie a valorilor. Nu vor mai exista limite, standarde, nu vor mai exista principii și valori, în societate mă refer. Și cum am spus, biserica se lasă influențată, bag de seamă. Întotdeauna va fi o mică rămășiță, asta să știi, să fie clar. Întotdeauna va fi o mică rămășiță, dar dacă nu va fi să vină Domnul în ciclul acesta, atunci va exista va exista o nouă ascensiune a valorilor, a principiilor și a credinței. Așa văd eu lucrurile. Și cum credeți că ar trebui păstrați oamenii în biserică? Ce modalități aveți de a păstra oamenii în biserică? Le dăm bani. Cam auzit mitul ăsta. Cineva a făcut, ce spun acum, eu am întâlnit asta. Da. A venit unul din America. Mă, dă-i bun ăsta. A venit unul din America și a început să facă evanghelizări cu ajutoare. Și într-o vară a pus de o biserică. Nu de-a noastră, alt soi, că dacă era de-a noastră nu ziceam. Au pus bazele unei biserici. Toamna el a plecat înapoi în America, bineînțeles cu rezultate, cu poze, cu așa, raport. Dar anul următor în vară când a venit n-a mai găsit nimic. Deci cu bani. Și dacă se termină banii? Păi nu, eram ironic. Am înțeles. Eram ironic. Nu. Nu ne putem să ținem oamenii. Uite-te la Iisus Hristos, te rog. A venit tânărul bogat, predicatorii predică așa. A venit la cine trebuie, a pus întrebarea corectă, a avut dorința corectă, a primit și răspunsul și a plecat întristat. Mă, eu aș fi fugit după el. Mă, stai, mai vorbim. Observă, te rog frumos, că cuvântul lui Iisus nu e negociabil. I-a spus și mai departe, el n-a primit. Oamenii ar trebui să rămână sau să vină la biserică sau să rămână în biserică din dorința de mântuire și din dragoste de Dumnezeu. Se mai pocăiesc oamenii? Să pocăiesc. Cei din lume, de exemplu. Să pocăiesc. Noi la ultimul botez, acum în vară, majoritatea a fost din afară. Să pocăiesc. Dumnezeu vorbește, Duhul Sfânt cercetează. Nu e Duhul lui Dumnezeu fără putere. De asta vreau să spun. Încercăm să-i învățăm în biserică și nu vrem să-i ținem cu altceva. În momentul în care eu îi țin pe oameni cu altceva, nu e mai biserică. Nu. E mântuirea ta la mijloc. E iertarea ta. Îți dorești mântuirea? Dacă n-ai dragoste de Dumnezeu, exact cum ai întrebat, cu ce aș putea să-mi țin soțul? Că el umblă după alte femei. E dură analogia, dar în Vechiul Testament Dumnezeu îi numește pe evrei preacurvari.
când se duc după Dumnezei străini. Știi că soțul tău umblă după alte femei și mă întreb pe mine cum aș putea să-l țin. Poți să-l ții cu sila? Poți dragoste cu forța? Eu pot încerca și tu poți să încerci să explici. Dar mai departe, el hotărăște ce face. Așa și în biserică. Eu vreau ca oamenii să înțeleagă cuvântul lui Dumnezeu. Vreau ca oamenii să-L iubească pe Dumnezeu și oamenii să-și dorească mântuirea lui Dumnezeu. Și asta să fie motivul pentru care ei vin la biserică și stau în biserică. Nu vreau să vină pentru mine, nu vreau să vină pentru muzică, nu, vreau să vină că-L vor pe Dumnezeu. Când zice David, cred că zice, mă bucur când mi se zice, haidem la casa Domnului. Auzi, motivul pentru care merge acolo e casa Domnului. Mă duc să mă întâlnesc cu Dumnezeu. Nu știe ce îl așteaptă acolo, el nu știe cine predică. Că ar putea să zică, mă bucur când mi se zice, haide la casa Domnului când predică David Gabriel. Ar zice unii. Și alții ar zice, când predică David Gabriel, eu nu mă duc. Păi da, dar dacă vii pentru mine, ești terminat. Și cum de sunteți pastor la o biserică baptistă, având în vedere că viața vi s-a schimbat la o biserică penticostală? Măi, vrei să-mi faci necaz? Mai beau o gură de suc. Îmi faci necaz cu frații mei. M-am predat într-o biserică penticostală în Timișoara, la Biserica Elim, dar m-am întors în satul meu. În seara eu nu am știut ce am făcut. Eu am știut un singur lucru, îl vreau pe Dumnezeu. M-am întors în satul meu și pentru următoarele 6 luni de zile eu am frecventat Biserica Ortodoxă din sat. 6 luni de zile am fost nelipsit. De mic unde ați mers la biserică? Păi am mers, impropriu spus. N-ați fost dus de... Nu eram o familie bisericoasă sau religioasă. Am mers, na, acum acolo în sat la Biserica Ortodoxă, dar cum spun, de n-an în Paști. N-am avut interes pentru biserică. M-am dus în Biserica Ortodoxă din sat, pentru că aia știam. Mi-am adus aminte că avem o Biblie acasă, aveam o Biblie din asta primită de la pocăiți. Fusese bunica pe la ceva evanghelizare și a primit o Biblie. Nimeni n-a citit-o, dar o aveam. Mi-am adus aminte de ea, am luat-o să o citesc. M-am pus să mă rog, dar nu știam să mă rog. Aveam un vecin acolo, el acum este preot ortodox. Am avut un băiat, era cu un an mai mic ca mine și aveam cam aceeași situație și părinții lui erau despărțiți și el a crescut greu. Și am copilărit împreună. El nu era așa turbat ca noi în adolescență și avea așa o înclinație spre religios. Și știind înclinațiile lui, m-am dus să-i cer o carte de rugăciuni. Mi-a dat o carte de rugăciuni și următoarele 6 luni de zile eu m-am rugat din cărți. Pentru că nu știam să mă rog. Pe parcurs, după ce am învățat, am citit Biblia și am început să mai învăț așa anumite lucruri în alea 6 luni, pe parcurs am început să introduc, după cum îi spune în rugăciunea, în învățătura ortodoxă, rugăciunea inimii. Că aveam așa, rugăciune de dimineață, rugăciune de seară, rugăciune înainte de masă, rugăciune la începerea lucrului, rugăciune la terminarea lucrului și luam cartea cu mine, cartea de rugăciuni. Înainte să mă apuc de lucru, în capătul holdei, în genunchiam, deschideam cartea și rosteam rugăciunea, citeam rugăciunea care era acolo, dă putere robului tău să îi sprăvească, păzește și de accidente, cum era rugăciunea. Când terminam holda de lucru sau ziua de lucru, în genunchiam iarăși, deschideam cartea și citeam acolo, îți mulțumesc ție, Doamne, că ai dat putere robului tău să îi sprăvească lucruri și așa. Și de aici am învățat ușor, ușor, seara practicam asta, rugăciunea inimii, adică ceva potrivit cu nevoile tale, ceva potrivit cu dorințele pe care le ai și o exprimare a gândurilor tale înaintea lui Dumnezeu. Citind Biblia, am ajuns la pasajul care spune... Dacă ochiul tău cel drept te face să cazi în păcat, scoate-l. Dacă mâna ta cea dreaptă te face să cazi în păcat, tai-o. Căci mai bine este să intri în împărăția lui Dumnezeu, orb, șchiop, ciung. Măi, și n-am înțeles sensul. N-am înțeles ce vrea să spună. Și m-am dus să întreb pe cineva
nepotrivit. Și când m-am dus să întreb, ce te interesează pe tine? Nu-i treaba ta. Orică nu știa, eu am considerat că știe. Nu o spun cine ca să nu bat jocurim. Orică n-a fost interesat, nu știu. Dar așa a avut o reacție care m-a durut. Ce te interesează? Nu, ce faci tu? Ce proroc ce faci? Ce trebuie să știi tu? Poate că vorbi profetic, măgălița lui Balam. Vorbeam cu soția mea, deci vorbeam cu ea și am spus la telefon, uite, dragă, ce-am pățit. Nu era pocăită. Că unii ori zic, s-o duc la pocăiți ca să se însoare că după ea. No, noi ne-am botezat împreună. Ce frumos. Da. Și i-am zis, uite mă, ce-am pățit cu unul aici, așa, așa, așa. Nici ea nu știu să-mi explice. Dar zice, auzi, David, este un păstor aici la noi în sat, că noi nu suntem din același sat. Eu am crescut în altă parte, eu-s venit la Traian cu ea. Este un păstor aici la noi în sat, așa, mai tânăr, și zice, măi, tare frumos predică și să arată a fi cunoscător de Biblie. Eu cred că el ar putea să-ți răspundă ție la întrebări. Cum să fac să ajung la el? Păi ce, hai că vorbesc cu oamenii de aici din sat, că avea vecini pocăiți. Hai că vorbesc să vedem când vine și să-ți programeze o întâlnire. Zis și făcut, aveam părul lung până la umeri, plete. Am venit într-o duminică. El n-a avut timp să stea la discuție, dar zice, eu merg în satul cu tare, păstorea 6 biserici. Vii cu mine, vin. M-am urcat în mașină și pe drum am vorbit. Ei, în ziua mi s-a legat o inima de omul ăla și ăsta era pastor baptist și încă este. Mi s-a legat inima de el, nu m-a interesat la momentul ăla de baptiști, penticostal, nu m-a interesat, nu știam diferențe, teologii, nuanțe, n-am știut nimic. Pe mine m-a interesat un lucru, să-L am pe Dumnezeu. Și cumva de după el, de după pastorul acesta, am ajuns baptist. El s-a ocupat de noi, din momentul în care el a văzut interesul meu. Bineînțeles că vorbind cu soția mea, eram într-o relație, el s-a ocupat de noi de amândoi și așa am ajuns să ne hotărâm, să ne pocăim, să ne botezăm. El ne-a logodit, ne-a căsătorit, ne-a binecuvântat copiii, m-a susținut să merg la seminar. Frumos. Și încă țineți legătura? Da, sigur. De seară mă întâlnesc cu el. La noi în emisiune, fiecare invitat primește o prăjiturică să plătească. Prăjiturică să plătească. Hai, mă gândeam acum, păi eu nu mănânc prăjituri. Asta e fără zahăr. Da. Am rămas cu niște consecințe de la... Și vrei să citesc acum? Am rămas cu niște consecințe de la COVID. Și sper să nu fie rău și nu mai mănânc dulce. Psalmul 22, de la versetul 23 până la 25. Cei ce vă temeți de Domnul, lăudați-L. Voi toți, sămânța lui Iacov, slăviți-L. Cutremurați-vă înaintea Lui, voi toți, sămânța lui Israel, căci El nici nu disprețuiește, nici nu urăște necazurile celui nenorocit, și nici nu-și ascunde fața de el, ci îl ascultă când strigă către el. În adunarea cea mare, tu vei fi pricina laudelor mele și îmi voi împlini juruințele în fața celor ce se tem de tine. Și Isaia, capitolul 54, versetul 14 și versetul 15. Vei fi întărită prin neprihănire. Izgonește-le neliniștea, căci n-ai nimic de temut, și spaima, căci nu se va apropia de tine. Dacă se urzesc uneltiri, nu vin de la mine. Oricine se va uni împotriva ta, va cădea sub puterea ta. Amin. Mai avem o întrebare. Cum a reacționat mama dumneavoastră când vreți să vă pocăiți? Dar numai ea a reacționat. Și anturajul, prietenii, cunoscuții. Știi ce zice Pavel? Toți m-au părăsit. Prietenii m-au părăsit, au zis că sunt prost, tâmpit, că mi-au luat pocăiții mințile,
că m-am dus după aia, adică după nevastă mea, că zici că nu am mai văzut femeie în viața lui și acum se duce după aia. N-a mai rămas niciunul. A fost greu. Alții au zis că mi-au dat pocăiții bani. Nu, bine, au zis ce-au vrut. Preotul cu cantorul strigat după mine într-o duminică, veneam de la adunarea baptistă și erau și ieșiți de la biserică și au strigat cantor după mine. Tăl, bă, și pe ăsta s-a făcut prorog la pocăiți. Eu doar m-am dus să mă închin în adunare. Bunica a zis că din cauza mea și-a pierdut demnitatea umană. Că ea nu mai poate să ridice capul între oameni în sat și chiar nu mai poate să-i privească pe oameni în ochi. Că ea nu mai poate să iasă și să fie om între oameni. Că am umplut-o de rușine. Păi mă, bunică, mă zic, dar când am băut, când am fost poliția la noi, când am fost la tribunal, n-a lasă, zice, că mai beau oameni. Mai beau, mai bat neveste, dar nu se pocăiesc. Oamenii mai fac. Asta e cea mai mare rușine, să te pocăiești. Și o să am umplut-o de rușine. Mama, durerea ei a fost așa și frământarea ei. Eu am fost și dansator. Fost la ansamblu. Mă, și nu te mai distrezi acum. Las că te pocăiești mai târziu când ești mai bătrân. Să nu te mai distrezi tu acum. Asta a fost durerea ei, că copilul ei se îmbătrânește de vreme. Ce duci toată ziua la biserică? Da, mă, și distrează, te trăiește-ți viața și te bucurești după aia. Și eu am încercat să-i explic, bă, mamă, nu merge. Când primești chemarea, atunci trebuie să te duci. Și acum vreau să mă pocăiesc. Ea cumva zicea la un moment dat, am auzit odată spunând că, na, fiind așa pornit pe rău și plecam la discoteci, la chefuri, în stânga, în dreapta, a zis la un moment dat, bă, măcar dacă l-ar duce la pușcărie, numai să nu mi-l omoare. Poate dacă ajunge la pușcărie, îi vine mintea la cap. Și acum, în situația asta, având gândirea asta, știi, numai să nu mi-l omoare, că vezi, beți-s proști. Având gândirea asta, se gândea că mă, măcar dacă se pocăiește și se liniștește, stau și o liniștită. Și cumva nu s-o pus împotrivă. Bunica din partea tatălui m-a considerat un fel de trădător. Trădător de neam, că noi suntem un neam ortodox. Trădător de biserică, pentru că mărturisirea de credință spune una sfântă, sobornicească și apostolească biserică și asta este biserica ortodoxă în concepția lor. Am fost făcut iudă, am trădat pe Hristos, că de fapt la pocăiți nu-i Hristos, nu-i mântuire. Și nu s-au schimbat părerea ulterior? Ba, la o vreme cantorul zice către mine, mă, nu-l iei să-l pocăiești pe copilul ăsta meu, că el a rămas în continuare în viața aia. Nu-l iei să-l pocăiești pe copilul ăsta și să-i dai o nevastă de acolo, de la voi, de la pocăiți. Mă, eu nu pot să-l pocăiesc cu forța. Asta pe de o parte, pe de altă parte, nevastă nu-i dau. Că zic, ia gândește-te logic, dacă tu ai avea o fată bună, cum zici tu că-s astea de la pocăiți, tu ai dau-o după băiatul tău? A, păi nu, păi niciunul nu-ți dau. Știi, dacă e așa, adică și eu mă pun împotrivă. Oamenii și-au schimbat pe parcurs, pentru că din momentul în care ne-am pocăit, toate lucrurile s-au aliniat. Și-au mers pe un singur drum, pe un drum al ascensiunii. După ce m-am botezat, mi-am cerut soția în căsătorie, ne-am logodit, pentru că n-am putut să ne căsătorim atunci. Ea era studentă într-un oraș, eu în altul. Și-am așteptat un an până a terminat ea. Ne-am mutat împreună, după ce ne-am căsătorit, bineînțeles. Apoi am terminat și eu, m-am angajat profesor și toate lucrurile au mers din bine în mai bine. După aia au venit copii și uite, avem, Dumnezeu ne-a dat copii buni. Apoi soacra mea ne-a dat o casă. Ce soacră de treabă? S-a pocăit și ea. La 6 ani după ce ne-am pocăit noi, s-a pocăit și ea. Apoi așteptam și pe ăștia alți. Așteptam cam mult. M-am așteptat la unii să se pocăiască mai de mult, dar vine și vremea lor, că noi ne rugăm neîncetat
Și aseară când ne-am rugat, copiii îi aduc pe nume, pe toți din familia noastră, îi aduc pe nume și spun să se pocăiască. Da? Și le aduc viciile înaintea lui Dumnezeu și îi pomenesc cu numele să se lase, Doamne, ăla să nu mai fumeze, ăla să nu mai bea, ăla așa, așa. Să vină la biserică și... La facultate ați avut ceva probleme? Ați fost prigonit că ați fost pocăit? Măi, da. Un singur profesor. Ce e interesant că de la el nu m-am așteptat. Era un profesor așa la 40 și ceva de ani, tot timpul îmbrăcat fain, îmi plăcea de el, că nu erau, erau unii profesori care păreau o țâră din alt film. Veneau la costum, știi, cu cravată. Asta venea cu blugi, cu cămașă și cravată și întotdeauna avea pantofi moderni. Uite, mă uitam, știi? Și îmi plăcea de el. Abordarea lui era o abordare foarte lejeră. Deci nu era închistat în teorii și nu se ținea strict de curs. Aveam suportul de curs, copii, asta e cartea. Astăzi discutăm capitolul 10. Voi aveți materialul. Și el, de la materialul respectiv, îndrăznea să aducă cazuistică, să răspundă la întrebări. Deci cursul ăla de 2 ore era o adevărată plăcere. Îl făcea practic. Aici aveam teoria care trebuia învățată și dădeam examen. Dar cursul îl făcea foarte fain. Îmi plăcea de numai. Și avea o abordare prietenească, așa, friendly față de noi. În pauză, stătea cu noi de vorbă. Erau cei care fumau, fuma cu ei. Stăteau la țigară. Eu nu fumam, dar mă duceam cu ei, că mi-era drag să stau de vorbă cu el. Și nu m-am așteptat. Dar asta s-a întâmplat în primele cursuri, să zic așa. Mă vine într-o zi, cu cap s-a pusă, și întreabă, bă, auzi ce m-am gândit eu. Să vă întreb eu, care vi-s pocăiți aici, să ridicați mâna sus. Dar zic, ce i-o venit și l-o stă în cap? Știam de niște fete, dar eu eram în prima bancă. Eu când m-am dus la facultate, am zis, bă, nu mai copiez, gata, mă duc și învăț. Și m-am pus în prima bancă. Nu puteam să le văd, dacă o să întorc capul. Nu știam ce să fac. Așa, repede, am făcut niște calcule. Dacă ăsta e prieten, știam că nu-i pocăit, că fuma. Și m-am gândit, bă, n-are cum să fie pocăit. Dacă ăsta e prieten, așa, simpatizant de al pocăiților, și eu zic că-s pocăit, m-am scos, mă pun bine, știi? Dacă ăsta e împotriva pocăiților și eu mă arăt că-s pocăit, vai de viața mea. În timp ce făceam eu planurile astea în cap, auzi aici, cuvântul lui Dumnezeu, Duhul lui Dumnezeu îmi vorbește. Dacă mă mărturisiți înaintea oamenilor și eu vă mărturisesc înaintea Tatălui, păi când mi-a venit cuvântul ăsta în cap, în minte, am zis, te mărturisesc, Doamne Iisuse, numai să mă mărturisești și tu înaintea Tatălui. Și am ridicat mâna. Bun, acum noi am discutat. În procesele astea de judecată, de conștiință, s-au desfășurat așa, rapid, în câteva secunde. Da. Și am ridicat mâna. Următoarea lui întrebare. Ești din familie de pocăiți sau ești tu din ăsta, ai venit mai târziu simpatizant? Nu, zic că nici nu m-am botezat, numai ce m-am predat, zic. Urmează să fac botezul. Bă, nu știu ce rău puteam să fac pe lumea asta ca să le enervez atâta. Pur și simplu, eu cred că un sfert de oră m-am bat jocorit în continuu. Dar pe dumneavoastră, colegele n-au ridicat până la urmă mâna? Nu mai știu. S-o pus pe mine, eram în față, direct, pe mine m-a văzut primul. Bancă. Și o turui. Deci, din trădător de neam, din iudă, ce, noi nici neam de ortodox, și așa, ați adus voi, ați importat credință de la americani, ați importat de acolo, bă, alea nu-s credințe, alea nu știu, sectarilor. Eu nu știu cât eu putut, deci, pur și simplu, am murit. Da? M-am dus acasă, am sunat-o pe soția mea, i-am povestit, uite, bă, ce-a făcut asta cu mine. Mi-a zmâncat. Da, ea zice, bă, dragă, nu-ți fă griji. Știi că o zis Pilat ce am scris, am scris? Ce-i scris, e scris. Tu dai examen scris, chiar așa au anunțat, că dăm examen scris. Tu îți înveți materia, îți vezi de treabă, te duci la examen și scrii. Bine. Așa m-am descurajat când am văzut atitudinea lui. Na, la început, știi? Când ne ducem la examen, stăteam, așteptam toți pe hol, vine și zice, bă, copii, știi ce m-am gândit? Băi, am chef să corectez eu la lucrări. Hai să dăm examen oral.
ce ai scris, ai scris, dar ce vorbești, dacă vrea să te încurce, te încurcă. Na, ne-am băgat, n-am avut curaj. De obicei eu mă băgam printre primii. Că așa n-am treabă cu vorbitul, vezi că nu mai mă opresc. Deci n-am treabă cu vorbitul, n-am, rar am emoții. N-am avut curaj să mă bag. Zic, hai să-l mai obosească ăștia, poate când intru, să uite de mine, să mă strecor, mă bag, nici ultimul, printre ultimii. Când m-am băgat, și-o adus aminte de mine. Mă pune să trag bilet, îmi pică surditatea. Era o materie, învățam bolile copiilor cu simptome și intervenții. Intervenții pe care nu noi le facem. Logica cursului era că noi petrecem mult timp cu copiii. Na, ca învățător ești 4-5 ore în fiecare zi cu ei și îl vezi că nu aude, că are o disfuncție, că are o boală, că are ceva și să știi să-i îndrumi pe părinți. Acum părinții văd și ei simptomele, dar există iarăși ceva. Părinții se confruntă cu minciuna. Nu vor să accepte și se mint. Acceptarea e foarte grea când îi spui, Doamne, copilul dumneavoastră nu aude. Nu, așa e el. Mă, dacă îți spun că nu aude, nu, că așa e el, că nu e atent. Doamne, trebuie să-l duci. Asta e un caz fericit, dar să-i spui altele, că suferă de balbiz, de dislexie, să scrie în oglindă. Deci aveam 250 de pagini numai cu boli. Și un pic surditatea. Acum, te gândești ce ar putea să înveți la surditate? Păi de la 0 la 20 de decibeli, surditate severă. De la 20 la 60 de decibeli, știi? Tot așa. Gradele de surditate, ce se poate face, ce face învățătorul în situația asta. Deci le-ați știut, le-ați spus. Dar sigur, cum îl verifici? Că dacă se uită la tine, te aude. Când copilul nu e atent, te duci undeva în partea asta și îi vorbești din partea asta, după aia îi vorbești din partea aia. Când copilul nu e atent, ca să vezi cum răspunde, cum reacționează, că poate aude, dar nu face diferență între cuvinte. Deci, e faină ideea în sine. Dar zice el, și știam bine lecția. Dar zice el, nu, asta e simplu. Ia cursul, stai că eu îți dau ție altceva. Oi, când am auzit pe ăsta, m-am gândit acum, să nu știu. Și să uite el ce să-ți dau eu ție, să uite el aici. Să-ți dau eu ție, ce să-ți dau eu ție, Geneză, nu Geneză, stai, ce să-ți dau eu ție, tot să uite el pe aici, Mica, nu, stai să văd eu că-ți dau pentru tine, am eu altceva, fiul Sem, să uite să vadă cum, eu n-am schițat nimic, am stat ca stânca, nu, nici fiul Sem, stai, că imediat găsim noi un subiect aici, să uite așa și zice, strigarea înțelepciunii, nu, las, stai, că imediat, Iuda postit, să-ți dau eu ție, te făcea așa. Ia cursul, stai că pentru tine. Vindecări la Genezaret. Deci un gest? Da. Tot așa. Lasă-mă, zi ce ai tras acolo. Hai, zi, bagă. Și am zis. Și am luat nota 9. De ce nu 10? Că n-am vrut. Păi, acum n-am tratat subiectul în totalitate. Habar n-am. Eu mai pus o întrebare, n-am știut să răspund. V-ați aștepta să vă dea nota așa mare? Nu. Eu să mă treacă, nici nu mai aveam pretenții la cursul ăla. Deci, concluzia. Da, am avut una majoră asta, cea mai mare, am mai avut la final. Dar Dumnezeu nu m-a lăsat. L-am mărturisit, dar Dumnezeu nu m-a lăsat. La final, doamna decan a vrut banchet. Și am zis, eu nu merg. Bă, nu, e obligatoriu, mergeți toți. Nu poate fi obligatoriu. Eu n-am bani, în primul rând. În al doilea rând, i-a spus, eu sunt pocăit. N-am ce să fac acolo. Nu beau, nu dansez. Păi stai la masă. Lasă, zic că stau și acasă la masă. Nu se poate. Că se poate, că nu se poate, eu nu dau banii. Zic să-l vad eu pe ăla care scoate banii de la mine. Și eu, țăran tâmpit, știi, zic la faza asta. Da? Zice ea, da. Na, atunci zice, fă o declarație, îmi dă o foaie albă, fă o declarație aici. Că îți asumi orice risc și orice consecință a acțiunilor și a comportamentului tău la susținerea examenului de licență. Zic, hai că scriu. Știam că n-are ce să facă cu ea. Și tare mi-aș fi dorit, dar nu a avut curaj să o semneze. Eu am făcut-o și am semnat-o, dar zic, semnați și dumneavoastră. O luat-o și nervoasă și turbată. Și nu m-am dus.
Și când m-am dus la susținerea examenului de licență, erau două comisii. Ea era într-una, profesorul meu coordonator era în alta. Și am intrat în cealaltă comisie. Și am fost notat cu 9,20 media. Profesorul meu coordonator mi-a dat 9, restul comisiei mi-a dat 10. Ați învățat foarte bine. Da. La teologie n-am învățat așa bine. Super. Bun, la teologie a fost altceva. M-am dus căsătorit la 26 de ani. Anul 3 și anul 4 l-am făcut cu copil, deci am mai avut și distrageri. Cum credeți că e mai ok în ziua de astăzi să se căsătorească tinerii mai la 20, mai la 30? Că începe tendința asta către dincolo de 30. Ce părere aveți? Eu susțin dacă te căsătorești bine, cât mai repede. Cât mai repede. Eu m-am căsătorit la 21 de ani jumate și dacă aș fi putut, m-aș fi căsătorit mai repede. N-am putut. N-am avut bani, eram student și eu și ea. Nu era așa diferit. Eu susțin căsătoriile de vreme. Și dacă părinții pot să-i ajute, nu văd o problemă, că unii sunt de părere că trebuie să termin școala. Nu, eu cred că poți să te trezești. Școală, carieră și apoi căsătorie. Da, ești bun de însurat după ce spică dinții, după ce spică părul, după ce albești și începi să tremuri. Când începi să duci paharul la gură, uite așa, ești numai bun de însurat. Cine te mai ia? Bucură-te tinere de nevasta tinereții tale. Așa. Vă mulțumim foarte frumos că ne-ați urmărit. Mulțumim și nevastă pentru prezența în emisiune și pe data viitoare. Multă pace! Numai bine, Domnul să vă binecuvânteze!